un nou episod de The Wolf. Bun. Hai să începem. Am hack. Ui, și o hack. M-a scos. Oh my god, că nu... Dar eu... Oh my god. Să mă joc. Atunci are să mă scoată. Nu zic să restat. Oh my god, ce bine. Nani, nani, nani. 2 pe 1. A, ba nu. Îmi echipa roșie, pardon. Ce sunt echipa roșie? Suntem în aceeași echipă! Ale! Te găsiși. Ale, uite-te! Sunt spatele tău! Te-am văzut. Hai ca o... Căprioare. Știi că e... A, vin 2 spre mine! Cerb. 2 pe 1. 2 pe 1. Cerb. Sara, vin 2 pe 1. Cerb. Uite, vin în față și vezi. Mori. Vrei să te ajut? Mori. Hai, te rog eu, mori. Nina. Lila am spus. Ale, poți să te naște la mine. Câte chile am făcut? Oh, mă găsesc pe primul loc și mai înainte am intrat. Eu sunt pe ce loc? Pe 2. Oh, deci, oh my god! Au! Eu mă duc la bază. Eu fug în baza. Mai puțin și fac level 8. Și eu am făcut level 8. Eu mă duc la baza lor. Măi, prostule, tu de prost. Ce proastă sunt. Mă duc să-l atac pe ăla, m-am atacat pe M-am mine. trecut unul, ieși. Hai să ajutăm echipa noastră. Echipioara. Inimioara. Eu mă bat cu Nina. LOL. Ne jucăm prinsa. Pe omorât. Oh my god, mai trecut. Eu? Da. Pe ce loc sunt? Nu știu. 2, 4, 3. De ce? Mai am un mult mai bun să fac level. Nani. Doamne. Ai făcut level 8? Tu. Da. Cred. Lupaica. Ai și tu, nu, Carl. Carl. Carla's Dreams. Nu mai ai Hai în baza la ăștia lanț. Albastru. O mă gând, încerbi după mine, lol. Nu cred. Eu vreau să ne ajută cu echipiarul. Bagă speed-ul. Tu ești pe asta cu speed? Da. De nu. Nu. Așa. Nu zic că se hectara în baza aia acolo. O, dar vine un hackeros. Intră în bază. Un hackeros. Când e vorba de... Oi, ajută! E hack! Hack-ul! Ce e cu... Hack-ule! Nina, să-ți fii rușine cu hack-ul tău. Noi am luat Nica la HP. Hack prost! De ce există becul? Becul? Oh my god! M-a omorât. Are hack! Știu! Bagă speed-ul, dragă. Pe ce loc? Nina a făcut 2 killeri. Tu ești pe ultimul loc, eu sunt pe primul. Uite că nu poți să kill pe Nina. Ce proastă. Stai să vezi. Le scriu. Nina, ești proastă? Da. B.
Lupoica 010. Mamă, eu nu l-am pe ăsta. Mi-am consumat chestia asta. Inimioara. Nu, chestia asta. Iar asta. Da, asta e în bază, fă proastă și asta e în bază. Stă în bază. Stă în bază, că în bază nu putem să o atacăm. N-are hack. Na, mă duc acasă. Eu da. Bă, lasă-mă. Bă, da, lasă-mă. Oh, e altul hack. Altul cu hack. Uite, stau și eu în bază. Să vedem dacă poți să mă ataci. Stau și eu așa. Uite, mămică, eu fug. Mă duc și eu stau în bază, eu. Da, și ei cum stau în bază, nu putem să-i atacăm, așa. Ești pe primul loc. Mă descurc cel mai bine. Aduci una înceapă. De ce ai văzut acolo? De ce s-a spawnat în mine? De ce în mine? Tu era Iaia. Mine! Și bine stau eu. În mine s-a spawnat! Uite și bine stau eu în bază. Da, nu Știi că eu filmam tot timpul ăsta, nu? Da, știu. Da, uita să filmez. Pa, fix acum o Uite-te, hai, lume. Lume, bye bye. Să